Bună seara și bun găsit la știrile Accent TV. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Școlile și-au deschis porțile. Accident mortal în Dolj. Cojocarul nemulțumit după remiza cu Lupac. Noul an școlar 2021-2022 a început astăzi cu prezența fizică la cursuri în cea mai mare parte a unităților de învățământ din țară. În Gorj, toate școlile își vor desfășura activitatea în scenariul verde. Începutul școlii a fost marcat prin festivități care au avut loc în aproape toate colegiile, liceele și școlile gimnaziale, dar cu respectarea restricțiilor sanitare. Drept urmare, toți elevii și părinții care au intrat în curțile școlilor au trebuit să poarte mască de protecție. Primarul Marcel Romanescu a ținut un discurs cu ocazia începerii noului an școlar, fiind prezent la Colegiul Național Tudor Vladimirescu. Trăiesc aceleași emoții pe care le trăiam acum 22 de ani, când am intrat prima dată în marea familie a Colegiului Național Tudor Vladimirescu. Pe vremea aceea, Liceul Tudor Vladimirescu. Sunt extrem de mândru că fac parte din această familie și sunt la fel de încântat că cele două fiice ale mele, una absolventă în acest an a Colegiului Tudor Vladimirescu și una încă elevă a Colegiului Tudor Vladimirescu, m-au urmat pentru anii de liceu. Revet persoane dragi, persoane pentru care am un respect deosebit și mă bucur că încă la Colegiul Tudor Vladimirescu mai sunt foștii mei profesori, domnul profesor Liviu Mitu, doamna profesor Velțan, am văzut-o și pe doamna profesor Duțescu. Mă bucur de asemenea că în colectivul de cadre didactice de la Colegiul Tudor Vladimirescu am și foști colegi. Aici nu pot să remarc prezența domnului director adjunct Bogdan Rădulea. De asemenea, o văd în fața mea chiar pe doamna profesor de matematică, doamna Bărbieru. Mulțumesc mult, doamna profesor, pentru toți anii petrecuți împreună. Fostul director al liceului, actualul vicepreședinte al Consiliului Județean Gorj, Dorin Tașcău, a fost și el prezent la festivitatea de deschidere a noului an școlar la Colegiul Tudor Vladimirescu. Pentru mine, astăzi e o situație inedită, că după foarte, foarte multă vreme, pe această scenă nu sunt gazdă și sunt invitat. Mă simt onorat să reprezint Consiliul Județean și să transmit salutul președintelui Consiliului Județean și al meu. E un salut de recunoștință, e un salut de felicitare. În primul rând, recunoștință pentru colectivul de profesori a acestei școli, care a reușit, chiar în condiții potrivnice anul trecut, alături de elevii colegiului, să obțină rezultate remarcabile. Mă refer la examenul de bacalaureat, la olimpiadele județene și naționale și, evident, la cele două rezultate spectaculoase la olimpiadele internaționale, obținute de elevii Giovanni Popescu și Mihai Bratu. Pe această cale, vă comunic faptul că cei doi sunt nominalizați pentru a primi diploma de excelență a Consiliului Județean. Nu a lipsit nici prefectul interimar Marcel Iacobescu, care a lansat un apel către elevi. Mă bucur nespus să mă aflu astăzi alături de dumneavoastră la deschiderea anului școlar. Vă mărturisesc că poate am aceleași emoții pe care le au și cei mici când pășesc pentru prima dată în curtea acestui liceu. Sunt emoții inerente începerii anului școlar, unui alt nou școlar, care, din păcate, începe sub auspiciile unei pandemii. De aceea o să vă rog și fac un apel să păstrați toate regulile de siguranță pe care dascălii o să vi le ceară pentru a vă putea vedea zilnic la școală unul cu celălalt, pentru a fi în fiecare zi alături de colegii voștri. La nivelul țării, aproape 3 milioane de elevi s-au întors în bănci. Anul școlar 2021-2022 se va derula pe parcursul a 34 de săptămâni. Vacanța de iarnă este și vacanță intersemestrială, ceea ce face ca primul semestru să fie scurt de doar 14 săptămâni, în timp ce al doilea semestru începe în data de 10 ianuarie și are 20 de săptămâni. Anul acesta, elevii vor susține și teze. Aceste testări nu s-au mai susținut din anul școlar 2019-2020.
schimbările nu vor lipsi în acest an. Totul indică faptul că se fac pas spre normalitate. Freamătul bucuriei și emoțiile în prima zi de școală s-au simțit și la Colegiul Economic Virgil Magiaru din Târgu Jiu. Revederea dintre elevi și profesori a fost lucrul ce le-a lipsit cel mai mult tuturor. Noul an școlar a început în format fizic spre bucuria tuturor. Elevii și profesorii Colegiului Economic Virgil Magiaru, alături de părinți, s-au adunat pe terenul de sport în incinta liceului pentru a participa la festivitatea de începere a școlii. A avut loc o slujbă religioasă, după care conducerea școlii, alături de autoritățile locale și reprezentanții instituțiilor de învățământ și poliție, le-au transmis un mesaj celor prezenți. Bună dimineața! Bună dimineața, dragi colegi, bună dimineața, dragi elevi, distinși părinți și onorați oaspeți. Declar deschisă festivitatea de deschidere a noului an școlar 2021-2022. Trăim astăzi cu toții un moment emoționant și special. Pe fiecare dintre cei prezenți îi experimentează unic în felul său. Bobocilor, elevii care ne pășesc pentru prima dată pragul, un bun venit la școala noastră. Sperăm ca anii pe care îi petrece pe băncile acestea să fie anii formării voastre de oameni și specialiști în domeniul pe care vi l-ați ales, din motive bine întemeiate și motivați de renumele școlii care v-a atras. Elevilor noștri, celor care au mai puține emoții astăzi, dar în anii trecuți și ei au simțit teama de necunoscut a bobocilor, un bun revenit acasă. Vreau să vă transmit urările de bun venit tuturor celor care ați ajuns în clasa 9. Aveți 4 ani minunați pe care o să-i petreceți în compania unor cadre didactice deosebite și sper să vă bucurați de acești ani, iar peste 4 ani de zile să vă aduceți aminte de lucrurile frumoase și de cunoștințele pe care vi le-au transmis profesorii dumneavoastră. Cu toții s-au bucurat de întâlnire, iar emoțiile nu au lipsit. Avem emoții fiind ultimul an de liceu și încercăm să ne bucurăm cât putem de acest an și să fim uniți. Pentru cine ați luat buchetele de flori? Pentru doamna dirigintă. Este în prima zi de școală. Frumos! Ai emoții? Nu. De ce ți-a fost cel mai dor? Ce ți-a lipsit? Vederea cu colegii. Este o zi plină de emoție și ne încântă să ne revedem copiii, mai ales după o perioadă atât de lungă în care a fost pandemia. Îi primim cu drag și sperăm să avem multe rezultate bune cu ei. Le dorim succes tuturor. În cadrul festivității au fost premiați elevii care au obținut rezultate bune la învățătură în anul școlar anterior. La final, adolescenții însoțiți de profesori au mers în clase să-și ocupe locul în bănci. Peste 200 de polițiști alături de jandarmii, pompieri și polițiști locali au acționat astăzi în zona grădinițelor, școlilor și liceelor din tot județul Gorj pentru un început în siguranță al noului an școlar. Astfel, oamenii legii au fost prezenți în apropierea unităților de învățământ pe arterele de circulație intens tranzitate pentru asigurarea fluenței și siguranței traficului rutier la orele la care copiii vin și pleacă de la școală. Totodată au fost desfășurate activități de verificare a vehiculelor destinate transportului de elevi din punct de vedere al licențierii, existenței inspecției tehnice periodice, asigurării de răspundere civilă obligatorie și respectării normelor de protecție privind răspândirea virusului COVID-19. De asemenea, au fost controlate unitățile economice din zona adiacentă unităților de învățământ cu privire la respectarea categoriilor de produse ce pot fi comercializate minorilor. Peste 200 de polițiști au acționat în cursul zilei de astăzi în zona grădinițelor, unităților școlare și liceelor, împreună cu colegi de la jandarmerie, pompieri și poliția locală pentru asigurarea unui an nou școlar în siguranță. Nu au fost, din fericire, incidente. În continuare, polițiștii din cadrul structurilor de ordine publică, colegii de la jandarmi și polițiștii rutieri vor acționa în zona unităților de învățământ pentru prevenirea faptelor antisociale și prevenirea evenimentelor rutiere negative. Un tânăr de 26 de ani din municipiul Târgu Jiu a fost reținut de polițiști fiind bănuit de săvârșirea infracțiunilor de lovire sau alte violențe, violare de domiciliu și distrugere.
Acesta ar fi distrus cu o sapă parbrizul, luneta și geamul portierei unui autoturism parcat pe o stradă din municipiu. Mai apoi a intrat într-o curte unde a spart o fereastră și apoi a bătut două persoane. La data de 13 septembrie anul curent, polițiști din cadrul Poliției Municipiului Târgu Jiu, Biroul de Investigații Criminale, au reținut pentru 24 de ore și introdus în centru de reținere și arestare preventivă Alipe Jegorș, un tânăr de 26 de ani din municipiul Târgu Jiu, bănuit de săvârșirea infracțiunilor de lovire sau alte violențe, violare de domiciliu și distrugere. Din cercetările efectuate de polițiști are și faptul că la data de 12 septembrie anul curent, tânărul, fiind sub influența băuturilor alcoolice, ar fi distrus cu o unealtă agricolă geamurile lateral dreapta, parbrizul și luneta unui autoturism care se afla parcat pe raza municipiului Târgu Jiu, după care a pătruns în curtea unui imobil și ar fi exercitat acte de violență asupra unui bărbat și unei femei de 30 și 63 de ani, distrugând totodată și geamul unei ferestre de la imobil. Tânărul în cauză a fost prezentat astăzi procurorilor cu propuneri legale. Un grav accident s-a produs în Dolj între localitățile Leu și Coșoveni. O persoană și-a pierdut viața, iar alte două au fost rănite după ce două mașini s-au izbit frontal. Potrivit polițiștilor, un autoturism condus de un tânăr de 26 de ani din Cerăt a pierdut controlul volanului și a intrat în coliziune cu un autoturism condus din sens opus de un bărbat de 48 de ani din Caracal. În urma impactului, mașina condusă de bărbatul de 48 de ani a fost proiectată într-un parapet metalic, răsturnându-se ulterior în afara părții carosabile. Din păcate, în urma accidentului, o femeie de 52 de ani, pasager în autoturismul condus regulamentar, a decedat la fața locului. Totodată, ambii conducători auto au fost răniți și transportați la spital. Aceștia au fost testați cu aparatul alcool test, rezultatul fiind negativ. În cauză, polițiștii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de ucidere din culpă și vătămare corporală din culpă. Un focar de COVID-19 a fost depistat la Opera Română din Craiova. Totul a fost descoperit după ce un angajat s-a simțit rău și a fost dus de urgență la spital. În prezent, acesta este la terapie intensivă, în stare foarte gravă. Artistul are 4 copii, toți cu COVID. Alți 19 angajați au fost depistați pozitiv în urma testării. Printre ei se află și directorul artistic. În prezent, activitatea instituției este sistată. Angajații operei lucrează acum de acasă. În următoarele zile se va decide dacă va fi reluată activitatea la operă sau dacă personalul are posibilitatea să lucreze tot de acasă. Cert este că în următoarele zile vor fi testați toți angajații și este posibil ca și alte persoane să fie confirmate cu COVID-19. Opera din Craiova are 172 de angajați. Au fost emoții în prima zi de școală la Scoarța. Zeci de elevi s-au reîntors în bănci după luni bune în care au fost nevoiți să învețe în sistem online. Autoritățile locale, dar și cele județene, le-au fost alături micuților la redeschiderea noului an școlar. Ion Stamatăiu, primarul din localitate, spune că a fost prezent atât la școala gimnazială din Budieni, cât și la cea din Scoarța. La ceremonia de începere a noului an școlar au fost prezenți și președintele Consiliului Județean Gorj, Cosmin Popescu, deputatul Mihai Weber, dar și senatorul Cristinel Rujan. Am fost la deschiderea anului școlar la școala gimnazială Budieni și Scoarța. Într-adevăr, copiii, așa cum este și timpul acum, toată lumea a echipat și cu mască preventivă, și profesori, și părinți, și bunici, și chiar noi cei care au fost prezenți. Pe lângă noi cei de la primăria Scoarța și Consiliul Local, am fost onoarea de prezența domnului președinte a Consiliului Județean, domnul Cosmin Popescu, domnului deputat Mihai Weber, domnul senator, domnul Rujan. Deci onoare pentru noi, pentru Comuna Scoarța, pentru locuitorii Comunei Scoarța, de prezența domnilor și domnișoara Dumitrescu de la Inspectoratul Școlar Gorj. Zic că totul s-a desfășurat în condiții, poliția a fost prezentă în mijlocul nostru. De asemenea, au fost prezenți preoți la școala din Scoarța, unitate de învățământ reabilitată în totalitate. Din școli nu lipsesc măștile de protecție și nici dezinfectantul necesar în plină pandemie de coronavirus. Preotul își face datoria, școala fiind reabilitată cap-coadă, începând de la poartă până la toaletele interioarele școlii, totul este nou. Se întorc copiii la școala din Scoarța după ce perioada trecută, fiind reabilitare școala, își desfășura activitatea la școala din Budieni, făceam în două ture, dar a avut condiții de transport, condiții de a învăța și acolo, fiindcă și aceea școală a fost reabilitată, deci nu au fost probleme foarte, foarte mari, numai că făceau în două schimburi și era totuși pentru copii ceva în plus. Noi am stabilit, avem programul făcut împreună cu conducerea școlii, cu noi, cu primăria și consiliul local, fiecare a avut grijă de activitatea care o avea, de fapt, prin programul făcut de noi, fiindcă la noi totul se desfășoară organizat, așa cum îmi place mie, cum îmi place primarul de la școală. Anul școlar 2021-2022 a început luni pe 13 septembrie 2021 pentru elevi și se încheie pe 11 iunie 2022. Are 34 de săptămâni și este împărțit în două semestre.
Direcția Silvică Gorj cesionează dreptul de recoltare a ciupercilor din domeniul silvic pe care îl administrează. Direcția Silvică Gorj deține cele mai mari suprafețe de pădure de pe raza județului. Resursele care pot fi obținute din domeniul silvic sunt majore. Este vorba și de cantități însemnate de ciuperci care pot fi recoltate și valorificate de societăți de profil. În pădurile Gorjului sunt inclusiv trufe care se vând la prețuri însemnate pe piețele din afara țării. Va exista o licitație pentru concesionarea dreptului de recoltare a ciupercilor comestibile. Consiliul Județean Gorj va efectua lucrările de reparații necesare pentru drumul care traversează localitatea Frătești. Șoseaua a fost afectată de viituri. Sunt necesare servicii de întocmire a documentației tehnico-economice pentru obiectivul de investiție, refacere, parte carosabilă și infrastructură DG672B, 0,050 km, localitatea Frățești. Drumul este afectat de râul Șușița, pe care s-au produs în trecut viituri. Apa a săpat în mal și a ajuns până la drumul județean. Zona este semnalizată în mod corespunzător. Conducătorii auto sunt nevoiți să ocolească punctul respectiv pentru a nu fi probleme. Drumul județean care traversează comuna Săcelu va fi modernizat. Șoseaua are nevoie de lucrări de reabilitare. În ultimii ani, carosabilul s-a deteriorat și are nevoie de lucrări de reparații și asfaltare. Au fost alocate fonduri pentru serviciile de întocmire a documentației tehnico-economice, fazele expertiză tehnică. Va fi realizat și un studiu de fezabilitate completat cu elementele specifice din documentația de avizare a lucrărilor de intervenții. Sunt necesare și studiile geologic și topografic. Bugetul pentru întocmirea documentațiilor este de peste 46.000 de lei. Pandurii Târgu Jiu a remizat sâmbătă cu Voința lui PAC. Cele două formații s-au întâlnit la Filiaș, dar nu au reușit să le ofere suporterilor care au bătut drumul până în Dolj și goluri. După trei runde scurse din campionat, Pandurii au 7 puncte. Antrenorul Călin Cojucaru este de părere că jucătorii săi nu au mai arătat determinarea din precedentele confruntări. Timișoreanul a fost nemulțumit și de lipsa de concentrare la finalizare. Un meci pe care noi ne l-am făcut greu, și asta mă refer în primul rând că nu am obținut rezultatul dorit. Am început meciul foarte, foarte bine, să zic așa. Ne-am creat foarte ușor ocazii de a marca, dar tot așa de ușor și cu lejeritate le-am și ratat. Am fost lenți pe parcursul meciului, am văzut așa o stare de automulțumire care eu nu sunt de acord cu ea și asta a dus la rezultatul final. N-am avut aceeași atitudine ca primele două etape și lucrul ăsta ne-a costat. Deși nu a vrut să dea vina pe faptul că echipa a jucat pe un stadion străin o partidă considerată acasă, principalul gorjenilor a recunoscut că și acest lucru a contat. Ne-a deranjat, s-a văzut. La noi avem o suprafață față mult mai mare, unde putem să desfacem adversarul, avem viteză mult mai bună de joc. Pe un teren mai mic, adversarul se înghesuie și nu mai ne oferă spațiile care putem să le avem pe propriul teren. Celelalte echipe din Gorj au fost învinse în această rundă. Gilortu Târgu Cărbunești a pierdut confruntarea de pe teren propriu cu CSM Deva, scor 0-2, iar Viitorul Șimian a trecut cu 3-0 de echipa secundă a Viitorului Târgu Jiu. Prima etapă din Liga 1 a Seriei B a adus și primul succes pentru handbalistele lui Liviu Andrie și Andrei Enache. CSM Târgu Jiu a câștigat în deplasarea de la Bihor, scor 36-26. Echipa oaspete a controlat jocul disputat cu CSU Oradea, iar drept dovadă la pauză a avut un avantaj de 5 goluri, scor 17-12. Ana Ivanenko și-a continuat forma bună arătată în meciurile de pregătire și a fost cea mai eficientă jucătoare a vizitatoarelor cu 9 goluri. Irazina Tulina și-a făcut un cadou frumos de ziua ei și a adăugat alte 7 goluri pe tabelă. De asemenea, Iulia Andrei și Sabin Climec au punctat de câte 5 ori. Cele două formații se întâlniseră și în cadrul memorialului Mircea Pașec de la Târgu Jiu, atunci când tot gorjencele au avut câștig de cauză. În runda viitoare, echipa noastră stă. Primul meci oficial al CSM-ului de pe teren propriu va avea loc în etapa a treia cu CNE Râmnicu Vâlcea. CSM Târgu Jiu a pierdut ambele meciuri ale turneului amical de basket desfășurat în municipiul nostru. Trupa gorjană a cedat vineri la limită cu Steaua București, scor 85-86, iar duminică a fost depășită de Craiova, scor 75-85.
Din păcate pentru antrenorul Iordanco, David Cov în ambele meciuri nu s-a putut baza pe jucători cheie. Camil Berculescu a prins doar câteva secunde din primul meci, fiind afectat de o accidentare, iar Porter Trup a lipsit cu Steaua din cauza unei toxi-infecții alimentare. În meciul cu Craiova, Ahmed Bashir s-a accidentat înainte de pauză și nu a mai putut fi folosit. La finalul partidelor, antrenorul Iordanco David Cov a recunoscut că și-ar mai dori un jucător român. De asemenea, tehnicianul macedonean a mai spus că procesul de omogenizare va necesita mai mult timp. You can see our bench really we need one more Romanian player because it's difficult to play with this roster. În concluzie, am jucat două meciuri fără jucători importanti fiecare. În primul club nu a putut evolua. Astăzi, acum după 12 minute a simțit o durere la genunchi și nu a mai forțat să mai intre. Însă, v-a spus-o și înainte de meci, nu este prezent de turneu, nu eram pregătit în acest moment de punctere fizică 100%. Se vede asta prin numărul de libere pe care l-a ratat 11. Însă, este evident că de bancă avem nevoie de încă un jucător român. Să jucăm într-un asemenea roster este foarte dificil. De aceeași părere a fost și Porter Trup. Experimentatul jucător american a fost satisfăcut că jucătorii români primesc șansa să se afirme, dar a declarat că echipa are nevoie și de mai mulți basketbaliști experimentați. In this league you need at least 8-9 players that are at this level, otherwise it'd be very hard, you know. They're selling guys out, they're coming in fresh, we're playing the whole game. At the end of the game it's hard. Clar nevoie de un roster mai atent. Este dificil să joci cu 5-6 jucători, ne trebuie cel puțin 8-9. Înțelegem proiectul, este bucuros pentru acești copii că sunt alături de noi și vor fi de șansa lor, însă se vede la celelalte echipe, fac schimbări, vin venit de pe bancă, noi trebuie să jucăm tot meciul și este foarte greu. CSM Târgu Jiu va mai disputa două partide amicale până la meciul din Cupa României cu CSO Voluntari, programat pe 24 septembrie. Știrile Accent TV au ajuns la final. Eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție. O seară frumoasă!